mi se pare foarte tare ideea. Mă bucur că am putut să particip și să fac parte din echipa Glamour cu Floricel. Extraordinar ce se întâmplă aici și, bineînțeles, asta e rezultatul, că pui la un loc peste 100 de fete. O nebunie! Frumusețea zace în fiecare dintre noi. E de ajuns să descoperim, să ne uităm în oglindă cu ochii mari deschiși, să vedem dincolo de oglindă, pentru că suntem toate frumoase. Știm că toate suntem câștigătoare aici pentru că ne-am făcut relații, ne-am făcut prieteni și e un eveniment chiar minunat. A fost foarte reușit, organizat foarte bine, locația este superbă, iar evenimentul per total a fost o experiență foarte plăcută. Glamour, să trăiești mult timp cu mult glamour și sper ca data viitoare să ne revedem la o petrecere cu tematică hollywoodiană, așa cum a început și istoria acestei reviste, iar voi, fetelor din redacție, faceți o treabă minunată pentru că noi vă citim și vă răsfoim lună de lună. A fost minunat, fetele au fost extraordinare, pentru că 2016 va fi anul Glamour, când aniversăm 10 ani și planuim o mulțime de surprize.